mai eu cu frâne. Bă, tati, trebuie să-mi cumperi și la asta, pardon. Cum te uite, vezi, am spus cineva. Hai, lasă, poate mi se trage moarte de... Trebuie să mă urc pe el. Păi... Știai, zici că pot să merg, da? Nu, ridică pedala sus și după aia pleacă, apasă și după aia suie-te pe ea. Nu... Nu așa. Așa, știu eu. Lasă-mă că-i joacă, la sună. Bre, dar de ce ai frâne, bre? Păi nu știu că eu am pus alea la picioare. Păi nu-i la picioare, e la mâini. Păi nu mai sunt bicicletele care erau date. Acum e mai comod la mână, ai frână. Ai obosit? De așa și vremea, mai e să vezi? Stai, mă, că nu mai are practică. Dar oricum, Dă-mă ori de 2 ori, gata. oricum, ia curba mai bine ca tine. Tu măcar curba nu știi să-i, dar ea a luat-o. Ce nu știu să iau? Păi eu știu să întorc și în drum mai greu, dar știu și eu să întorc. Lasă-mă că... Păi Răzvan, ești greu și mă doare după casă. Să fac eu naveta până la Mangalia, că e 80.000 drum. Când mergem anul la 200 la mare. Cred că la toamnă, la anul, cu furtunile astea. La 2-3 atunci, cu bicicletele. Eu cu asta, să merg tot